Ia. S-a oprit. Asta se cum merge ai mai. Da! Cum merge, Hana? Ia arată-i lui Mire, cum merge, Hana? Da! Mă merge în 4 ani pentru altă. Unde te duci, mama? Cum merge? Ia, stai să te dai. Acum stai. Auzi, încă vorbesc, ia. Ce faci tu? Ce finuță e cu el. Se poartă frumos. Iubește-le, mami, pe fetițe, hai. Mai stau. Dă-le pupic. Asta ia să seama că mai stau. Nu poate, că nu stau fetele.